Dumnezeul meu, Tu mi-ai dat soție ca să îmi fie însoțitoare nedespărțită a vieții mele și să îmi fie părtașă sorții în vremea călătoriei mele pe pământ. Fă prea bunule să cunosc ca, încredințându-mi această făptură din mâinile tale, mi-ai încredințat-o ca să lucrăm împreună toată virtutea, ca, deși florile frumuseții, blândeții și bunătății sunt însușirile firii sale. Prin însăși firea sa totdeauna este supusă la diferite slăbiciuni și neputințe. Ajută-mi să nu fiu asupritor și nedrept cu ea, să nu pretind lucruri mai presus de puterile ei și împotriva poruncilor tale, căci dacă nu cerem de la strălucitorul trandafir să înflorească înainte de vremea sa și de la frageda, vioreasă, tăria și trăinicia copacilor, cum voi cere de la soția mea lucruri mai presus de puterile ei? Fă să mă port față de ea totdeauna cu dragoste și blândețe, și când rătăcește să o întorc cu bunătate din amăgirea ei. Alungă din inima mea mândria neomenească și cruntul drept al celui mai tare care m-ar îndemna a mă purta cu asprime și a chinui o făptură pe care dragostea a adus o lângă mine. Și pe care legea o ține lângă mine, când poate această dragoste se stinge, Fă să înțeleg că este nedrept a supri o faptură slavă și fără nicio apărare, că este nevrenic a disprețui și a călca în picioare o floare ce mi-a pricinuit bucurie în, în frumoasele zile ale primăverii vieții mele dreapta judecată în poruncește, o Dumnezeul meu, ca fiind și eu însum căzut în mii de greșeli și neajunsuri, să le sufăr cu răbdare pe cele ale soției mele și mi-arată ca omul este supus amăgirilor și rătăcirii și că fapta dragostei poruncite de tine este a ierta și a trece cu vederea greșelile apropiului. Și numai astfel, purcezând, își cerem ca tu să ne ierți precum iertăm și noi fă să cunosc ca această făptură pe care mi-ai încredințat-o, fiind supusă prin gingășia și neputința firii ei la multe feluri de boli și slăbiciuni, se cuvine să mă por cu ea cu blândețe și iubire, să îi fiu sprijin în bolile și slăbiciunile ce sunt legate de firea ei și să nu uit niciodată că ea este mama acestor copii de care mă bucur și care mă veselesc prin mângâierile lor că aceștia sunt un dar al dragostei ei și ar fi nedrept a disprețui pomul care a dat așa frumoase roade. Păzește inima mea, Dumnezeule, de ucigătoarea o a geloziei și bănuielilor și fă să cunosc că acestea nu fac decât a depărta dintre noi iubirea și fericirea. Ajută-mi ca prin vorbe și fapte bune să-i dovedesc soției mele că are în mine cel mai bun și mai iubitor însoțitor. Și dacă nu voi reuși în acest chip să mă feresc a o dovedi întrebuințând mijloacele cele nefolositoare, asprime și purtarea rea întărâtă duhurile în loc să le apropie, iar purtării blânde și înțelepte și dragoste îndelung răbdătoare, nici cea mai stricată inimă nu îi se poate împotrivi până în sfârșit, căci gheața groasă ce acoperă râurile se topește când vântul cald al primăverii suflă fără oprire. Dumnezeul meu, tu care cărmuiești inimile oamenilor spre cele bune, cărmuiești asemenea și pe ale noastre și fă ca de plină înțelegere să unească sufletele noastre. Iar dacă Tu ai hotărât, Doamne, să cerci inima mea, dăm răbdare, ajută-mi să nu mă port împotriva poruncilor răbdării, nici să fiu nedrept cu alții pentru că ei s-au arătat nedrept față de mine fă să cunosc că nu mai simțămintele de dragoste înrăuresc celelalte suflete. Întărește inima mea în bunele hotărâri și ajută ca prin purtarea mea să nu fac nefericită făptura pe care bunătatea ta mi-a încredințat-o, ci printr-o înțeleaptă unire bucurându-ne de fericire pe cât poate omul a se bucura pe pământ să binecuvântăm totdeauna numele tău. Amin.